După crearea aplicației vizuale și a structurii sale interioare, ea poate fi executată și verificată. Însă, înainte de a executa programul, se recomandă de a salva proiectul. Operațiile de salvare a proiectelor se conțin în meniul File. Pentru salvarea întregului proiect și a tuturor fișierelor ce se conțin în el cu un careva nume, ne utilizăm de opțiunea Save Project As. După selectarea ei din meniu, la ecran va apărea fereastra de dialog ce va propune să salvăm mai întâi de toate modulele existente în program, apoi însăși proiectul. Implicit proiectului îi se propune numele Project 1, însă e posibil de a-l modifica în altul. Executăm proiectul apăsând pe butonul Run din grupul debug al panelului de bază. La ecran va apărea o fereastră în care se va afișa informația despre lansarea aplicației și dacă în codul programului au fost scăpate erori, atunci execuția se va stopa. După compilarea tuturor de comenzi din program, Delphi 7 lansează aplicația în execuție și acum e posibil de a lucra cu ea. Să verificăm funcționalitatea programului nostru în felul următor. Selectăm din lista discurilor oricare din cele existente în sistem, apoi selectăm diferite directorii pe discul dat. Trecem la directoriul rădăcină discul C și introducem în linia măștii următoarea extensie. Ca rezultat la ecran trebuie să se afișeze doar acele fișiere ce conțin această extensie. Acum deplasăm cursorul deasupra componentului File List Box 1 și efectuăm click de dreapta, din care selectăm opțiunea întâia. La ecran vor fi afișate fișierele cu extensia BAT. Iar acum chemăm comanda de afișare a tuturor fișierelor. Aplicația noastră nu e chiar atât de utilă în practică, însă a fost creată cu scopul de a demonstra lucrul obiectele pe disc.